Dacă ai dat click pe acest videoclip, Dacă ai dat click pe acest videoclip, Dacă ai dat clip pe acest videoclip, înseamnă că urmează să mergi pentru prima oară în Egipt sau ești curios să vezi cine debitează capul. aș vrea să vă duc într-o poveste total diferită față de ceea ce trăim în prezent. îți pui steluțe de alea. Respectiv, vă prezentăm formalitățile de viză, cum ajungeți la hotel, care este experiența noastră, dar până atunci, haideți să vă povestesc cum un băiat și o fată, pe data de 2 ianuarie, își părăseau pisica la București în apartament și plecau cu inima mică la 5 dimineața, pentru că erau obosiți, nu de alta, către Sibiu. Am avut acum zile într-o culiță. Trezi la 5, de asta m-am și bâlbâit de dimineață, mergem la Sibiu pentru că n-am mai prins locuri către Hurghada din București, pentru că am cumpărat last minute ca nebunii pentru prima oară și să mergem, avem un drum de 5 ore, sper, în față. I want it that way, supposed to know. A doua cafeluță. În 3 ore jumătate am ajuns în Sibiu. N-a fost deloc trafic, a fost foarte în regulă. Frumos pe Valea Oltului, așa un pic cu zăpadă. Pare că am prins chiar finalul Târgului de Crăciun de la Sibiu. Totul închis. Bine, e și 10 dimineața, nu cred că mai este și astăzi. Ce frumos se vede clădirea acolo, în geam. Am venit să mâncăm la Leon. Andrei și-a luat o tochitură, nu, o carne la garniță cu murături și eu mi-am luat un burger. Și plouă. Gata, s-a deschis. Deci a fost deschis și pe 2 ianuarie. Acum mergem să ne lăsăm fetița mașina la o parcare de lângă aeroport. O să ne ducă ei după aia la aeroport. Am ajuns la aeroportul de la Sibiu, pentru prima oară zburăm de aici. Am lăsat mașina, 160 de lei săptămâna. într-o parcare privată. Da, dar nu este acoperită, nu este parcare subterană, deci este totul expus într-un câmp și ne-așa dus cu dubița la aeroport. Sunt mulțumită. Și am ajuns imediat, în vreo 6 minute am ajuns la aeroport. Am trecut de faza cu Sibiu, montajul, așa, bla bla bla, bun. Când am ajuns la aeroportul din Sibiu, am fost plăcut surprinși de faptul că erau și locuri suficiente pentru toți oamenii. Și de s-au acolo. mișcat foarte repede. Foarte tot, repede. Check-in-ul, Foarte tot bagajele, frumos. scanarea bagajelor, absolut tot foarte repede. Nu au stat cu percheziția iurea, cu căutării prin bagaje, prin totul foarte repede, foarte smooth așa. Am avut chiar o călătorie foarte lină și de apreciat. Cei de la High Sky au mers foarte punctual, adică au și plecat la timp, am și ajuns la timp. Ce nu mi-a plăcut mie a fost faptul că n-am avut locuri unul lângă altul. Mai am o mențiune. În aeroport e mai scumpă apa, e 12,50 lei. Un lucru foarte important, pe avion o să vă dea un mic formular, trebuie să completați acolo numărul zborului și la adresa unde o să locuiți trebuie să puneți doar numele hotelului. Ce mi s-a părut Mă rog, mișto... nume, prenume, Da, serial la pașaport. da. Dar ce mi s-a părut mișto a fost faptul că inclusiv pilotul ne-a dat aceste instrucțiuni. Ceea ce trebuie voi să aveți la voi este pixul și să rețineți numărul avionului, dar numărul Pe care zborului. o să-l spună tot pilotul. Dar o să-l Spuneți, zică și completați el. asta. Da, exact. În română. Yes. Când am ajuns în Hurghada, a fost totul mult mai smooth decât mă așteptam să fie. M-am gândit că o să fie oameni, că o să tragă de tine, că am tot citit, că o să vină, că nu o să mai scap de ei. Da, Dar că te păcălesc, dă mie să te bag mai dă repede. mie. Fă mie să te fac mai... nu am simțit această presiune. Poate am avut noi noroc. nu Singura chestie, atunci când am fost la baie în aeroport, deși scria mare să nu dăm tips oamenilor, un angajat m-a întrebat dacă îi dau tips. Nu i-am dat. I-ai dat? Nu i-am dat. Păi, dar de ce îți ceruse? Păi așa cerea tuturor care ieșeau din baie. Ah, lol. E prima oară Creativ. când fac asta. Te-am forțat? Nu. Aeroport. Imediat la stânga o să vedeți acolo că scrie bank, bancă în engleză. De acolo puteți să vă luați viza, costă $25.
Totuși, dacă vreți să mergeți un pic mai repede, cei de la agenția de turism cu care mergeți o să vă ceară 25 de euro ca să vă pună ei viza PAC. Nu este genul de viză așa cum eram obișnuiți în celelalte țări în care am fost, cu ștampilă frumoasă. Și sincer nu mi s-a părut că am mers cu mult mai repede acolo la agenție. Că și acolo era coadă și dincolo era coadă, adică... Oricum, totul a mers foarte repede, spre deosebire de celelalte experiențe. Îți lipește respectiva aia, îți ia banii și treci mai departe. Nu se uită la tine, deci nu le pasă, pur și simplu. Nu sunt niște agenți din ăștia super serioși să zică, mamă, tu cine ești, mă, de intri la noi în țară? Hai, veni să cheltui bani, hai mă, nu contează. Vino, mă, ce, mai ai și o bunică? Nu e nicio problemă, adu toată lumea. După ce am trecut de toate formalitățile, ceea ce a durat în total, să zic, am 40 de minute, ceva de genul. Ceva de genul, da. Și când am trecut, am ajuns la ieșire, sunt standurile pentru telefonie, Vodafone, Orange și WE. După ce ți iei bagajele. Da, după ce ți iei bagajele, dar și acelea le-am ridicat foarte repede, erau deja imediat ajuns acolo. Da. A fost o experiență foarte bună, să știți. Adică am venit cu niște așteptări așa de mici, eu sincer nu mă așteptam să mai am bagaj. Am tot citit în grupuri, am tot văzut. Mă așteptam să vină 10 pe noi, bani. Dăm banii ca să dau bagajul. Eu chiar am crezut că o să ne ceară bani. Eu i-am zis lui Andrei, inclusiv când am văzut că șoferul... Da, ajungem acolo. Am ieșit din aeroport, ne-am luat cartela de telefonie de la WE. Vă las acum videoclipul cum a fost. Eu am luat de la Nomad, am luat un eSIM, am zis să încercăm și să vedem care e mai ok. Eu am delimitat, Ciren are 40 de giga. 49 de giga, dar mi se pare că avem o limită. Dacă depășim 2 giga pe zi, că scade viteza de la 4-5G, scade la 1 MB pe secundă, cred. Andrei este inginer. Andrei are tot felul de curiozități și fun facts de genul acesta. Când am ajuns, am ieșit din aeroport. Mă așteptam să fie ceva mult mai clar, adică să fie cineva care mă așteaptă exact la ieșire, dar nu a fost așa. Și ce ne-ai spus și de la cartele și mai mulți ne vorbeau în română. Da. Am rămas așa, zic, da. Ce se întâmplă aici? Ziceau, bună seara, vă rog, știau să înțeleagă minimorum, dar înțelegeau aproape tot ce ziceam. Ziceau mai multe cuvinte, ziceau, nu doar asta. Da, dar mă refer că cel de la telefonie vorbeam, că nu era ca cei pe care urmează, despre care urmează să vă spunem mai multe. Da, ceilalți pe aia știau română. Știau română, de zici că erau de la noi, de aici. Vorbeau bine română, da. Și când am ieșit, am văzut pe cineva care avea semnul agenției noastre de turism. Ne-am urcat în autobuz. Eu m-am temut ca nu cumva să-i ceară bani lui Andrei, pentru că citisem din nou că dacă îți iau bagajul și ți-l pun de jos, de la sol, în autobuz, gata, îți cer bani. Da. Și eu i-am zis lui Andrei, nu, Andrei, nu lăsa să-ți pună bagajul. Dar ei nu înțelegeau toți. Bun. A fost un moment puțin ciudat. Nu ne-a cerut nimeni bani în acest sens. Am urcat în autobuz, surpriză. Toate persoanele din autobuzul respectiv, arabi, egipteni, vorbeau română. Acum este ora 7:40, cam așa în România, nu avem diferență. Aici este Terminal 2. Mâine aveți întâlnire cu colegul meu la hotel. Dar nu o română din asta stâlcită. Înțelegeai 95%. Aproape tot. Nu știu dacă a fost ceva ce n-am înțeles. Nu înțelegeam că vorbeau ceilalți. Vorbeau ceilalți, exact. Și aia vorbeau și mai bine română și mai tare. Dar vorbeau extrem de clar, extrem de coerent. Dar se înțelegea tot. Exact. În autobuz ne-au zis ceva ce m-a lovit un pic. A zis faptul că Marea Roșie poartă mult mai multe reziduuri acum pe baza războiului din Sudan și să avem grijă. Care ține de mulți ani. Da. E un război civil. Și poartă Marea Roșie reziduurile războiului și aici. Să avem mare grijă cu tot ceea ce mâncăm în afara resortului, deși știam acest lucru, adică să avem foarte mare grijă să fie totul spălat pentru a evita anumite boli. Bineînțeles, boala Egiptului se numește blestemul lui Tutankamon. Zici că e mamaia eforie. Au și brad de Crăciun leșin. Ne-au dat o foaie cu instrucțiuni de care să ținem cont. Cum îi se scrie pe mult direct preț fix? Ni s-a spus neapărat că avem o problemă de sănătate, să nu mergem la cei de la hotel, să vorbim cu ghidul nostru sau cum? Da, avem o persoană desemnată de pentru la fiecare agenție. hotel.
Da, Și noi suntem numai noi doi la hotelul acesta, la domnul Mohamed Steigenberger. Da. Este ziua 5 din vacanță și Tințu cred că acum reușesc să-l zic. Steigenberg, îl dau. Îl dau. Și eu o să, când, de exemplu, se întâmplă ceva, să zicem că ne simțim rău sau ceva, Orice problemă avem, îi să scriem vorbim cu direct el. lui, da, acestei persoane desemnate pentru noi. Astăzi, prima zi în Egipt. De dimineață ne-am trezit frumos, fără alarmă, am mers la micul dejun, Cam la limită. la limită strângeau deja masa. Am luat și deci am apucat. La 10:30 se închide micul dejun, noi Până la la 10:30. 11:30, nu? Da, am mers după aia să ne jucăm niște ping-pong Ping-pong, da. și Nu prea am putut că bătea foarte tare vântul și erau Da. de paletele. ne-am plimbat prin complex. Mi s-a părut superb. Vă las imagini cu complexul. Mi s-a părut atât de îngrijit Da. și flora. Dacă era fauna, era Era nasol. nasol dacă era faună. Am văzut o singură pasăre. Nu, vreo 3 păsări am văzut. Da. Poți să zici și faună. Nu, flora era foarte diversificată și tropical, așa exotic. După aceea am mers în mare, am mers neapărat să înnot în Marea Roșie. Să vedeți că suntem deja în apă. Să știți că deși sunt doar 20 de grade astăzi, cumva temperatura mării nu este la fel de rece cum suntem noi obișnuiți. În sensul în care e caldă. M-am așteptat la 20 de grade afară să aibă, nu știu, 10 grade, dar cred că are cam echivalentul gradelor de afară. Pe 3 ianuarie 2025, 2026, da? Încă nu m-am obișnuit. Cum e apa? E bunuță. Apa era, pentru 20 de grade cât era afară, apa era destul de caldă. Nu știu să zic, 19-20 de grade avea apa. Ce nu mi-a plăcut în apă era o algă așa foarte... Așa este în apă, peste tot. Nu e murdară, doar că sunt genul ăsta de plante. Te simte cum te mângâie ceva la picior. Am găsit șezlonguri, în primul rând, foarte ok, prosoape. M-a întrebat ce cameră, mi-a dat câte prosoape voiam. În fața mea era o fetiță, a luat 5 prosoape, dă câte vrei. Și nici nu avem brățară, nu mergem cu gen din ăla, cum se cheamă, card, să fie vreun stres. Adică te duci, zici numărul camerei și gata. Nu Sunt și dușuri pe plajă, așa arată. Nu ești stresat ca la Disneyland sau ca la chestii să ai genul de brățărică, roșii, verde, nimic. Cocktailuri frumos, primeai la meniu. plajă am mers la restaurantul de lângă să întreb dacă are un meniu, mi-a dat un meniu și eu nu mi-am dat seama. În meniu scria cu prețuri în lire egiptene. Zic, băi, Elena, uite, costă aici. Dar nu contează, hai că ne luăm ceva și aia e. Și a venit băiatul ăla, a zis că de fapt nu, că e gratis aici și doar în spate avea niște, Băuturi. pe ultima pagină, niște băuturi, internaționale. nu mai știu ce era. Cele nici n-am citit europene. acolo. Și scria că acolo Whisky, sunt extra charge. Da, cele care sunt importate în Egipt, acelea costă bani, deci cele pe care ei le iau din afară. Dar dacă vrei să bei băutura lor națională, dacă vrei să bei bere, vin, cocktailuri, cafeluță, orice suc, deci era inclusiv înghețată pe plajă, aveai și posibilitatea să-ți iei de mâncare de la beach barurile de acolo, știi că și astea erau inclusiv, puteai să-ți iei mâncare. Niște aspecte foarte interesante legate de all inclusiv, pe care o să le discutăm în episodul următor, cel pe care o să-l dedicăm hotelului și prezentării hotelului unde stăm. Nu este sponsorizat, dar noi vă zicem cu bune și cu rele, Da, cum ne-am simțit cum noi. ne-am simțit noi, că ne-ar fi plăcut și nouă să vedem. Dacă ați ști cât am căutat o prezentare despre acest hotel pe YouTube, să văd și eu cum este și ce-i nașpa, dar nu pot să zic că am găsit, așa că Ceva să facem ne noi. mulțumească. Am găsit, dar nu ceva să ne mulțumească, cum am fi dorit noi să vedem. Da, Și exact. încercăm să facem acum ceva cum am fi dorit noi să vedem. Exact. Prin urmare, așa s-a încheiat prima noastră zi. Am mers la cină. Sună telefonul. Hello? Yes. Thank you, bye. M-a sunat să mă întreb dacă totul este în regulă până acum la hotel. Serios? Da. Doar să întreb dacă suntem fericiți? Da. Că știam că filmăm.
mergem în această seară să luăm cina, vă arătăm cum este la cină și în videoclipurile următoare vă invit să vizionați conținutul despre Cairo, despre Luxor, despre hotelul acesta all-inclusiv și, dacă vă place un conținut mai spicy, vă invit spre videoclipurile din China, cele mai recente. A fost un sezon epic. Asta este restaurantul principal, Tamarin se numește. Fiind sâmbătă, a fost foarte multă lume astăzi, așa că vă arăt ce mi-am luat eu. Am luat niște vită Wellington cu sos de ciuperci, cu salată coleslaw, care arată foarte bine. Aici am luat niște ridici cumva hidratate în lapte, n-am înțeles, cu legume coapte, cu salată de ardei, nu de ardei, de morcov, cu piure și cu niște legume. Și aici am luat niște pește, să văd cum este la cuptor. N-am mai văzut niciodată o fântână de ciocolată. Și au așa stixuri ca să punem. Ce tare! Mamă, e foarte tare! Fântână de ciocolată ca în filme! Vrei să zicem că trebuie să ne găsim un salut gen ca statement al nostru, știi? Știi ce zic? Să le zicem de fiecare dată. Seara, prieteni. Seară bună, prieteni. La revedere. Ne auzim cu bine. Ne auzim cu bine. Ce? Să ne auzim cu bine. Să ne auzim cu bine. Gen ca inimioară, că așa pornim de aici. Să ne auzim cu bine. Mamă, ce penal. Știi? Am glumit, gen, nu? Știu, e bună tare. Hai, pa. Vino să vezi. Și asta când eram mic. Vino. Era rușine. Hai mă, vino să vezi. Mergeam pe la cineva acasă și stăteam așa. Mâine așa și mă uitam. Nu mai fi stresat, mă. Hai mă, că dacă nu ne place, le șterg, dă-l încolo. Ce? Nu e ca și cum trebuie să-l postezi neapărat. Că o să iasă bine, crede-mă. Da? Mă uit la tine și zâmbesc.